Bună seara, dragi prieteni! La mulți ani, oameni frumoși! Anul 2020 a fost un an ciudat, un an mai greu pentru noi, pentru toată lumea. Dar trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu că suntem sănătoși lângă cei dragi sufletului. Sperăm că 2021 să fie un an mai bun, mai frumos, să ne putem din nou îmbrățișa cu cei dragi, să ne putem vedea din nou la evenimentele frumoase din viața fiecăruia. Vă dorim sănătate și vise împlinite în 2021. Mulțumim că sunteți alături de noi și ne încurajați să mergem mai departe. Promitem că vom învăța din greșelile făcute și vom încerca să fim mai buni. Vă iubim, dragii noștri! Cu mare drag, echipa Florăriei Ale.